Bună seara și bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, la Gorj TV, la emisiunea Dialog Deschis. Astăzi e o zi importantă pentru mii de copii, de elevi din județul Gorj. A început în sfârșit școala, s-au întors în bănci, un moment foarte așteptat, atât de elevi, cât și de cadrele didactice, dar și de părinții, toți își doreau să înceapă școala în mod normal. Așa cum era de așteptat, străzile s-au umplut de copii, de tineri. S-a circulat destul de greu în municipiul Târgu Jiu, dar poliția a fost la datorie. Au fost prezenți polițiști în mai toate zonele importante din Târgu Jiu, acolo unde sunt unități de învățământ, în intersecții. Lucrurile s-au desfășurat cât de cât în regulă. Discutăm în această seară cu invitatul nostru, domnul Florin Băluță, directorul executiv al Poliției Locale Târgu Jiu. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! A fost o zi grea pentru dumneavoastră, prima zi de școală, toată lumea prezentă cu flori. A început școala și este normal să se întâmple lucrul acesta. E normal să fie și aglomerație, trebuie să recunoaștem acest fapt. Era greu de crezut că lucrurile se vor desfășura în condiții normale, având în vedere faptul că mii sau zeci de mii de copii chiar în Târgu Jiu au venit la școală, chiar de la primele ore ale dimineții. Cum a fost? Unde au fost probleme deosebite? Ce efective ați fost prezenți în stradă? În primul rând aș vrea să urez succes copiilor, profesorilor și părinților în nou an școlar. A fost o zi încărcată de emoții atât pentru ei cât și pentru noi. A fost o zi în care lucrurile s-au desfășurat normal în ceea ce privește circulația și ordinea publică, deoarece înainte de această zi, forțele de ordine publică de la nivelul municipiului Târgu Jiu și circulația atât de la Poliția Locală cât și de la Poliția Națională au fost prezenți în toate unitățile de învățământ din municipiul Târgu Jiu. S-au făcut patrule mixte, atât pe ordine publică cât și pe rutieră, astfel încât lucrurile să se desfășoare în condiții normale. Chiar a fost o zi normală, lucrurile au mers foarte bine, nu am avut niciun fel de problemă în ceea ce privește circulația sau asigurarea ordinii și liniștii publice, asiguranței elevilor în unitățile de învățământ. A fost și dumneavoastră în calitate de părinte la deschiderea anului școlar? Și în calitate de director al Poliției Locale am supravegheat împreună cu colegii de la municipiu, cu domnul Arbagic, cu colegii mei, șefii de structuri, am supravegheat îndeaproape desfășurarea evenimentelor la fiecare unitate de învățământ, cât și în calitate de părinte la școala Constantin Săvoiu, unde, ce să zic, că pot să spun că am avut și emoții, pentru că fiica mea a trecut la o nouă etapă, este în clasa 5-a. Baftă, nouă școlare! Baftă la toți copiii și cât mai multe bucurii și surprize din partea lor, pentru că, de fapt, ei sunt bucuria vieții noastre. E o zonă fierbinte aceasta din Târgu Jiu, unde sunt concentrate destul de multe școli. Mă refer la Colegiul Naționalul Vladimirescu, lângă este școala gimnazială Constantin Săvoiu și, la mică distanță, Alexandru Ștefulescu. Da. Este o zonă destul de aglomerată. Faptul că deschiderea anului școlar s-a făcut la ore diferite, începând cu prima ora dimineții până către prânz, aglomerația a fost evitată. S-a evitat aglomerația atât din punct de vedere al circulației, cât și din punct de vedere al aglomerației pe trotuare și în imediată apropiere a unităților de învățământ. S-a avut acest lucru în vedere să se înceapă, să se deschidă anul școlar la ore diferite ca să nu da, se aglomereze? Da, au fost discuții înainte. Domnul primar a participat la mai multe unități de învățământ la deschiderea anului școlar, împreună cu cei doi viceprimari, cu prefectul județului Gorj.
s-au asigurat că totul va decurge destul de bine, astfel încât să nu avem incidente. Și, bineînțeles, șefii structurilor de ordine publică de la nivelul municipiului Târgu Jiu. Aici mă refer la poliție, ISU, jandarmerie și poliție locală, bineînțeles. Cum va fi perioada aceasta de desfășurare a cursurilor? Copiii merg acum la școală. V-ați organizat împreună cu jandarmeria, cu poliția, veți participa la patrule atunci când se intră, se iasă de la cursuri? Bineînțeles, ne vom asigura că la intrarea la cursuri și la ieșirea de la cursuri a elevilor, poliția să vegheze în imediată apropierea unităților de învățământ, atât în ceea ce privește circulația și trecerea străzii în siguranță pe trecerile de pietoni, cât și din punct de vedere al siguranței elevilor în unitățile de învățământ și în apropierea lor în ce privește ordinea și siguranța publică. Nu au fost incidente astăzi? Nu a fost niciun fel de incident. Lucrurile s-au desfășurat în condiții foarte bune, asta datorită tuturor factorilor de decizie de la nivelul municipiului Târgu Jiu. Și cred că și de mâine încolo, cu siguranță, lucrurile se vor desfășura în condiții absolut normale. Da, până la urmă, cel mai dificil a fost în prima zi, pentru că toți copiii au venit la școală, apoi vor intra în schimbul, după cum se știe, o parte dintre elevi dimineața, ceilalți după amiază. Noi suntem pregătiți, am făcut demersurile necesare ca în fiecare dimineață, la intrare și la prânz, la ieșire, copiii să fie în siguranță, cât și după amiază. Zilnic se vor prezenta colegii de la ordine publică la școlile care ne sunt arondate nouă ca poliție locală, 7 școli de pe raza municipiului Târgu Jiu. Vom interacționa cu elevii, cu profesorii de serviciu, cu directorii. Veți fi prezenți acolo, adică veți asigura și accesul mai facil, adică la trecerile de pietoni și lucruri de felul acesta? Bineînțeles, în fiecare dimineață, deja programul a fost făcut, fiecare știe ce are de făcut în perioada următoare, atâta timp cât copiii vor merge la cursuri, și să sperăm și îmi doresc din tot sufletul să nu avem incidente. Știu că aici, ca vorbit de zona aceasta mai dificilă, zona centrală, mai fierbinte. Știu că întotdeauna sunt la, mai ales la trecerea de tot de la Popa Șapcă, sunt mereu polițiști locali. Întotdeauna vor fi și de acum încolo vor fi polițiști locali, polițiști de la Poliția Rutieră din cadrul Poliției Municipale. Vom fi cu siguranță în fiecare zi și de fiecare dată în stradă pentru ca copiii noștri să fie în siguranță. Și mai este pe Popa Șapcă, dacă discutăm, o trecere de pietoni unde șoferii nu prea au vizibilitate pentru că parchează nu prima trecere, cealaltă următoarea. Trecere. Următoarea, cea de la intrare. Garantat va fi supravegheat în fiecare zi de un polițist local din cadrul serviciului rutier. Foarte aproape de se parchează de trecerea foarte de aproape, pietoni. Știu că primăria montase și pe trecere. Da. Însă nu vom ezita să luăm și măsurile care se impun în cazul în care lucrurile decurg normal. Primăria a avut nu știu cum să-i spun, o acțiune, să spunem, de montare a unor stâlpișori în zonele acestea mai dificile, unde vizibilitatea șoferilor, poate și a pietonilor, era cumva blocată de aceste mașini. Poate că și acolo s-ar impune să se monteze stâlpișori de da, felul acesta. Este o zonă de luat în calcul. Lucrurile în perioada aceasta, cât copiii au fost în concediu, cât a fost pandemie și nu au venit la școală, ați observat că s-a mai parcat și pe partea stângă până în trecerea de pietoni, însă odată cu începerea școlilor aceste lucruri se vor termina, pentru că nu este normal să nu existe vizibilitate la trecerile de pietoni. Eu știu că trebuie să și parcăm, știți foarte bine că și în anii anteriori și circulația s-a desfășurat destul de bine în zonele respective, faptul că forțele de ordine publică și circulație au fost în zona și nu au fost incidente și să ne ferească Dumnezeu să avem incidente. Am trecut așa puțin încet la situația traficului din municipiul Târgu Jiu.
În continuare sunt șoferi indisciplinați care parchează Da. pe trotuar. În continuare sunt, dar chiar ați observat foarte bine că chiar de dacă... fiecare dată îi taxăm, fără niciun fel de problemă. Da, nu știu, ce ar fi de făcut? O înăsprire a sancțiunilor ca să nu se mai întâmple lucrul acesta? Nu știu cât e, ce 50 de lei, un milion, nu, cât nu, este nu este vorba amenda? De 50 de lei, vorbim de OG195, unde sancțiunile sunt în puncte amendă și puncte penalizare și pot să ajungă destul de mult, adică undeva minim 290 de lei, care pentru oricare dintre noi, eu zic că reprezintă totuși o sumă. Da, mai ales iar dacă se persistă, vă dați seama că atunci... Poți să rămâi fără permis dacă se... Bineînțeles, poți să rămâi se și acumulează fără permis, fără multe, niciun fel de multe, problemă. Multe puncte de da. Penalizare. Care e cea mai critică sau pe cele mai mari probleme pe care artere din municipiul de Buzău? Bineînțeles că tot pe arterele principale sunt câteva zone unde se acționează zilnic și de câteva ori pe zi, pot să spun 4, 5, 6 ori pe zi, și aici mă refer la zona Hotelul Gorj cu intrarea din Brâncuș pe Calea Eroilor. Acolo în permanență se parchează... În permanență zona Mozart despre care vorbim cu intrarea din Victoria pe 22 decembrie. Sunt mai multe puncte fierbinți în da, care se acționează zilnic. Acolo am observat la, în zona Hotelului Gorj, acolo la intrare, sunt și multe mașini venit. Sunt și mulți turiști. Da, mulți turiști care vin sunt și turiști. Parchează acolo în apropiere, deși sunt de indicatoare cu... Sunt indicatoare, nu știu ce se întâmplă. E mai greu... Poate nu sunt așa de vizibile, poate, deși ultimele indicatoare care au fost montate cu puțin timp în urmă, acum o săptămână și ceva, indică clar parcarea subterană de la stadionul municipal, unde sunt locuri suficiente și unde ar putea să meargă să parcheze în imediată apropiere pentru a vizita operele. Da, oamenii sunt mai comode. Probabil mizează pe faptul că nu stau decât foarte puțin, că nu vor fi văzut sau că... au timpul necesar ca să viziteze. Da, acolo tot timpul se întâmplă, se chiar blocaje, pentru că numai cei care vor să intre nu mai pot din cauza. Pentru v-am că zis, din față vin alte zone. Mașini. Vorbim să... și de zona Spital 700, vorbim de câteva zone din 9 mai, piața 9 mai, piața centrală. Sunt câteva zone aglomerate și câteva puncte în care se acționează zilnic și zilnic avem constatări și se aplică sancțiuni în acele zone. Eu nu știu cum ar putea fi educați sau ce să se întâmple ca în zonele acestea să nu se mai parcheze și cred ca că... circulația să se desfășoare normal, pentru că dacă îți parchezi mașina acolo, nu știu, cred că fiecare trebuie să fie conștient că dacă îți lași mașina într-un anumit loc, blochezi poate sute de participanți la trafic care nu pot să circule turiști. Pe o anumită stradă sau blochezi un trotuar, nu poate să vină o mămică cu un cărucior să treacă pe trotuarul respectiv și să meargă să treacă pe stradă. Discutam de zone fierbinți, discutam de zone, sunt perfect de acord. Sunt oameni care, nu știu, care poate vin pentru prima dată în municipiul Târgu Jiu, care poate sunt în tranzit și vor să viziteze neapărat operele. Sunt și unii indiferent, nu le pasă, pur și simplu nu interesează. Mai puțin grav este faptul că cei care vin în Târgu Jiu și tranzitează orașul sau vin să viziteze special operele lui Brâncuș și municipiul Târgu Jiu, decât cei care sunt din oraș, locuiesc în oraș, cunosc foarte bine zona, știu că este destul de aglomerată și totuși mizează pe anumite chestiuni și parchează în acea zonă. Eu zic că este o chestiune și de bun simț. Normal, dar dacă mulți nu au... Asta e problema, că mulți nu au acest bun simț sau conștiință să gândească, uite, parchezi mașina pe trotuar, nu mai are loc să treacă un pieton. Ce face pietonul respectiv? Sau o mamă cu un, așa cum am mai spus, sau cu un în general, să știți că cetățenii care întâmpină astfel de probleme apelează cu încredere dispeceratul poliției locale și noi încercăm
cât putem de repede și să fim cât mai prompți ca să rezolvăm problema respectivă. Da, există un plan de acțiune la nivelul orașului împreună cu există un plan, celelalte instituții, bineînțeles, poliția, poliția rutieră, jandarmeria. Există la nivelul municipiului Târgu Jiu un plan de ordine și siguranță publică în care sunt incluse absolut toate, cum să zic, zonele fierbinți din municipiul Târgu Jiu, toate școlile din municipiul Târgu Jiu, liceele, fiecare știe unde, cu ce trebuie să se ocupe, ele sunt, care este... sunt arondate fiecare dintre instituții și fiecare știe ce are de făcut. E o intersecție, nu știu, am mai postat așa că n-am mai suportat niște mesaje pe Facebook. Cred că e cea mai dificilă intersecție din municipiul Doar Târgu în anumite Jiu, aceea de la intervale teritorial de muncă. Da, de obicei după ora 2-3 acolo se aglomerează, nu mai vorbesc de vineri, ziua de vineri sau de, poate și, nu știu dacă sâmbătă, dar în general după ora 14-15 acolo este jale. N-am văzut polițist în zona respectivă să dirigeze circulația niciodată, poate de sărbători, de Paști, de Crăciun, doar atunci. În rest, nimic. Șoferii trebuie să se descurce cum pot. Da, cine trebuie să ocupe de intersecția respectivă? Din câte știu eu, poliția de să că spune, dacă să nu vă puneți rău cu colegii noastre, poliții și rutieri. Pus nu? Rău. Ideea este păi că, într-adevăr, este... Ce m-a deranjat, că în atunci când exista situația aceasta, o aglomerație infernală, acolo era coada de mașini până la Colegiul Național Ecaterina Teodoroiu, da, în același timp, un echipaj de la poliția rutieră se afla lângă sediul poliției județene și opreau șoferi în trafic. Păi, care atunci când... Nu știu exact despre ce este vorba, vreau să vă zic că, și colegii noștri de la rutieră, cât și cei de la colegii mei de la poliția locală, intervin de fiecare dată când este nevoie, dar trebuie să ținem cont și de anumite aspecte, având în vedere faptul că acolo sunt... vorbim de o aglomerație de supermarketuri, este, de da, hipermarketuri, de... Bine, am dorit o zonă de asta comercială. Am dorit o zonă comercială destul de des frecventată, într-adevăr trebuie foarte bine gestionată. Da, este un punct destul de fierbinte și voi avea discuțiile astea se cu și blochează și de multe ori poliția rutieră, domnul Arbagic, ca să găsim o modalitate astfel încât să... Domnul Arbagic e șef, da, la... Da, să știți că și dumnealor se confruntă cu un deficit de personal la nivelul serviciului pe care îl au și biroului rutier și cred că după această perioadă de concedii, de vacanță, sper să intrăm în normal toți. Cu problema e că acolo cu fluidizarea circulației în anumite zone. Da, nu e problema că doar cei de la care vin dinspre Piața Mică stau la coadă. De multe ori se blochează și pur și simplu intersecția, pentru că intră în intersecție și de acolo nu mai pot să înainteze în față. Să știți că această problemă se întâmplă și datorită faptului că nu se știe circulația în sensul giratoriu. Mulți dintre ei ați văzut că blochează, da, efectiv sensul giratoriu și nu dau voie să se treacă. Nu putem să așteptăm 2 minute să mai treacă 3-4 mașini prin fața noastră, trebuie să intrăm în sens și să blocăm benzile de circulație, că așa ne place nouă. Da, mulți intră în intersecție că din stânga, că e prioritatea de stânga se aplică, nu vine nicio mașină, dar în față nu mai pot să meargă pentru că e blocată intersecția. Acord, da. Există și posibilitatea de ocolire a acestor intersecții la anumite ore. Există cele două centuri pe unde se poate face ocolirea. Există și alte posibilități. Eu nu zic, trebuie să fim și noi prezenți acolo. Și v-am zis, o să pun în discuție și acest aspect cu colegul meu de la biroul rutier. Da. Poate se vor mai schimba încet, încet lucrurile. Numărul mașinilor este în creștere, zilnic. Se matriculează autoturisme în județul Gorj și în municipiul Târgu Jiu. Numărul este în creștere. Infrastructura știu, da, unul dintre orașului așa a fost concepută. Polițistului noi, într-adevăr, trebuie să găsim soluții. Bineînțeles că rolul polițistului rutier este de a sta și în nu stradă. Doar să aplice amenzi celor care încarcă legea, să și ajute să știți și că nu este vorba doar de aplicata să ajute amenzi, și pentru că șoferii când s-au făcut de multe ori reproșuri pe această temă. Eu vă spun că la nivelul poliției locale sunt datele pe care le cunosc și pe care pot să vi le dau la orice oră din zi sau din noapte.
Nu mă refer la polițiștii rutieri, pentru că nu știu când apare, eu nu prea îi văd în trafic, nu îi văd. Astăzi au fost așa, dar în rest îi văd în trafic doar să aplice amenzi, bacă nu porți centura de siguranță, bacă... Sunt aplicate câteva mii de avertizmente, atât verbale cât și scrise la nivelul poliției locale Târgu Jiu și aici mă refer strict pe circulație. Adică mai mult de atât poți să faci prevenție. Eu zic că este suficient. Și facem prevenție zilnic. Ar trebui să dați direct amenzi. Domnul Alin, încercăm toate posibilitățile. Până la urmă, un om educat poate să înțeleagă că atunci când a primit un avertisment, a doua oară nu trebuie să se mai întâmple. Așa consider eu că trebuie să meargă lucrurile. Așa trebuie. Am mers pe avertisment și pe mai multe domenii de activitate, dar, exact cum a spus dumneavoastră, randamentul nu a prea fost, drept dovadă că nu știu de cât de pix. Dar aveți și o situație, adică o bază de date cu cei care primesc avertizmente și cei care repetă Există un cazier contravențional pentru fiecare individ în parte, care este centralizat la nivelul poliției locale. Și atunci când se constată o contravenție, se verifică acolo dacă a mai comis o faptă anterioară? Se verifică și nu am decât 15 lucrători în cazul serviciului circulație. Deci vă dați seama că ei zilnic interacționează cu cetățenii și este foarte ușor să-i identifici sau să-ți aduci aminte dacă ai aplicat un avertisment verbal sau scris conducătorului auto. Cum stați cu acoperirea posturilor? Știu că s-a organizat un concurs bine organizat de către primăria Târgu Jiu, acum primăria coordonează cumva activitatea? Da, pe zona de pază am avut la început un mic deficit de personal care ulterior s-a reglat prin scoaterea la concurs a mai multe posturi de agenți de pază din cadrul Poliției Locale Târgu Jiu. Funcționăm la parametrii normali, lucrurile sunt așa cum trebuie. S-au ocupat toate posturile scoase la concurs? Câte posturi? S-au scos în două etape. În prima etapă au fost ocupate două posturi și ulterior încă șase. Opt noi posturi. Da. În total câți polițiști locali sunt în Târgu? 48 avem doar pe structura de pază. Aici însemnă tot ce înseamnă direcțiile primăriei municipiului Târgu Jiu. Și cei 8 care au fost angajați au fost doar pentru structura de pază. Da. Nu acopereați toate schimburile că trebuie în permanență, 24 se asigură. Odată cu reorganizarea au apărut obiective noi, cerințele sunt mari, lucrurile acum au intrat pe un făgaș normal și avem acoperite toate posturile de pază cu personal calificat. Se asigură paza doar la instituțiile din cadrul primăriei Târgu Jiu? Bineînțeles, da. Nu și la alte? Doar instituțiile publice din subordinea... Puteți cumva să și prestați servicii? Nu putem să prestăm contra cost servicii de pază. Din 2010 nu mai avem această posibilitate de când era poliție comunitară. Odată cu trecerea la poliția locală, prestarea de servicii contra cost este interzisă. Da. De către poliția locală. Mă gândesc că era un venit în plus realizat la... Da, eu am prins și perioada în care poliția locală avea, poliția comunitară avea peste 360 de obiective dispecerizate și contracte încheiate la nivelul municipiului Târgu Jiu cu mai mulți agenți economici. Da. S-au obișnuit colegii cu noua organizare? Bineînțeles că s-au obișnuit. Nu era o diferență destul de mare. Mulți dintre ei au mai făcut pază. Mulți dintre ei erau familiarizați. A fost doar o chestiune de timp, trecerea dintr-o parte în alta. Acum au fost câteva nemulțumiri care pe parcurs s-au reglat și nu mai sunt probleme în acest sens.
Ne oprim pentru o scurtă pauză de publicitate. Înainte de asta vreau să vă reamintesc faptul că ne puteți trimite SMS-uri la numărul de telefon 0758-222-708 sau mesaje pe pagina noastră de Facebook Gorj TV, acolo unde puteți să urmăriți și emisiunea noastră. Ne revedem după o scurtă pauză de publicitate. Am revenit în direct la Gorj TV, la emisiunea Dialog Deschis. Continuăm discuția noastră cu invitatul nostru din această seară, domnul Florin Băluță, directorul Poliției Locale Târgu Jiu. O problemă care tot la fel persistă la nivelul orașului nostru, reprezintă animalele lăsate nesupravegheate pe diferite zone ale orașului. În continuare, cai lăsați liberi, ce se poate face în direcția aceasta? Există posibilitatea și, nu știu, dacă mă exprim bine, a confiscării, până la urmă nu prea e corect spus confiscării, că nu e un bun, dar ca persoana respectivă să fie lăsată, dacă nu se poate ocupa de animalul respectiv, să fie lăsată fără animalul acela să fie luat. Da, într-adevăr mai există și astfel de cazuri, însă eu cred că cei din cadrul SC Edilitara vor face toate demersurile ca astfel de probleme să nu mai existe. În ultimele discuții, programul va fi mărit pentru cei care lucrează la acest serviciu de ecarisaj, mai exact la cei care ridică animalele de pe, capturează animalele de fără stăpân de pe străzile din municipiul Târgu Jiu. Noi avem o colaborare destul de bună cu dumnealor, adică de fiecare dată când suntem anunțați, când observăm, când se apelează dispecerul poliției locale. Bineînțeles că apelăm la dumnealor și, exact cum a spus și dumneavoastră, există și metode de constrângere, în sensul că aceste animale sunt duse la oborul de gloabă, acolo sunt lângă târgul de gros și se plătește o taxă pe lângă sancțiunea pe care o suportă conform legii 61/1991 pentru lăsarea în libertate animalelor. În perioada în care animalul este capturat, bineînțeles că proprietarul se duce acolo, plătește taxa și este solicitat echipajul poliției locale care i-a însoțit pentru aplicarea sancțiunii contravenționale. De obicei vin să își ridice animalele sau sunt și animale abandonate acolo? De obicei vin să își ridice animalele pentru că majoritatea care dețin cai în municipiul Târgu Jiu sunt dependenți de aceste animale, în sensul că fac diverse transporte cu căruța pentru a câștiga sume de bani. Și aici mă refer la transporte de gunoi, transport de moluz, pământ și așa mai departe. Dacă vorbiți de deșeuri și de deșeurile din materiale din construcții. De deșeurile provenite din materiale. De obicei, aceste lucruri sunt cam ilegale, nu? Ilegale, știți foarte bine că de fiecare dată noi le-am taxat, ați văzut și postările pe care le avem, pentru că am ținut să le facem publice, să diminuăm acest fenomen. Din păcate, nu am reușit în totalitate. Mai există și aici aș face un apel la cetățeni, ca în momentul în care se gândesc să-și scoată moluzul din curte sau din apartament, să nu apeleze la transportatori de acest gen, pentru că rezidurile acelea vor ajunge undeva pe albile râurilor, în imediată apropiere a unităților locative, în zonele unde, în păduri și așa mai departe, în zonele unde ei au impresia că nu vor fi văzuți de către poliția locală sau de celelalte instituții cu atribuții în acest sens. Trebuie să solicite firma aceasta de salubritate, Polaris, da, să se ridice. Bineînțeles, e un alt tarif obligator. Mai mic, nu, decât tariful. Tariful se stabilește în funcție de cantitatea de deșeuri emanat. Da, știu că oricum e tariful mai mic pentru kilogramul de deșeu menajer. Bineînțeles, bineînțeles. Că este mai mic. Mă gândesc că
greutatea mult mai mult Și mai eu zic mare. că dacă vor fi contactați cei de la Polaris, vor veni și vor da curs cerințelor cetățenilor care nu vor ca deșeurile lor să ajungă prin anumite zone ale municipiului Târgu Jiu. Pe unde ați mai descoperit Să știți deșeuri că sunt aruncate? Aceleași zone frecventate de ei, au mai apărut și altele noi, însă vreau să le spun că nu vom ezita niciodată și vom aplica legea fără să stăm pe gânduri. Chiar s-a mers și la confiscarea vehiculelor cu care a fost transportat materialul provenit din construcții sau gunoiul menajer sau din gospodărie sau ce a avut cetățeanul pe acolo. Există. Împreună cu Garda Națională de Mediu, ei sunt cei care pot să facă confiscarea vehiculului cu care s-a făcut transportul. Deocamdată nu sunt montate camere de supraveghere? Nu de camere. Mă gândeam că spuneți dacă au fost până acum confiscate vehicule. Sunt două, trei, nu știu exact să vă spun, până la ora actuală și cred că nu sunt nici ultimele. Camere de supraveghere video încă nu sunt montate pe străzi din Târgu Jiu. Știu că există un proiect prin care... Există un proiect în care... Acel centru infotrafic, cred că va fi de va fi monitorizat ajutor. Și cred că va fi de mare ajutor în depistarea celor care își permit să facă astfel de fapte. Ei trebuie să traverseze, dar nu știu dacă vor circula pe cruțele, pe străzile importante din municipiul Târgu Jiu. Credeți-mă că nu știu unde vor fi montate aceste nu există camere. Atât de multe ieșiri din zona cu pricina, astfel încât ei trebuie oricum să traverseze unul dintre bulevardele principale ca să ajungă în celelalte zone pe unde duc deșeurile. Da, am văzut că alte primării au apelat la diferite metode. Mă gândesc la primăria Bălești. Acolo există o cameră sau mai multe camere care sunt independente, nu trebuie alimentate de la o sursă de curent. Mă gândesc ca un acumulator care funcționează la o anumită perioadă, dar sunt montate în diferite zone, fără știința, bineînțeles, nimănui decât acelor care da, au apelat la anumite și au reușit să mai depisteze, mai ales în zona... Vorbim de o localitate destul de mică, de Bălești, în comparație cu municipiul Târgu Jiu și cu întinderea pe care o are municipiul Târgu Jiu. Eu nu zic, într-adevăr, este o practică bună, dar asta se face de către o aparatură autorizată. Nu poți să mergi, adică să te folosești dacă nu este autorizată aparatura respectivă? Bine este să fie autorizată ca tu să-ți poți să îți aplici sancțiunile, să ai imagini reale, concrete, ca să poți să aplici sancțiunea corespunzătoare și fără niciun fel de stres. Da. Pe lângă cei care abandonează, să spun așa, deșeuri în mod organizat sau pentru a-și câștiga cumva existența, dacă putem spune așa, din această activitate care generează poluare și multă mizerie. Mai sunt și cei care vorbeam de bun simț, nu aruncă tot felul de deșeuri pe jos. Chiar am văzut și mi-a plăcut acea postare în care mai mulți tineri au fost depistați într-un loc de joacă și umpluseră locul acela de joacă cu coși de semințe și au fost puși de polițiștii locali să adune, să ia, pună mâna pe măture și pe fărași și să adune mizeria făcută, chiar a fost o lecție. Având mă în vedere faptul că au fost minori, având în vedere faptul că astfel de cazuri se mai întâmplă, li s-a spus să facă curățenie. Modalitatea prin care ei au făcut curățenie este alegerea lor. Dar eu consider că a doua oară nu se mai întâmplă lucrul ăsta, pentru că ei au fost avertizați de colegii mei și cu prima ocazie când se va mai întâmpla, cu siguranță vor fi și sancționați. Dacă n-au înțeles acel mesaj pe care l-am transmis atunci. A fost o lecție pentru ei, sau trebuie să să reprezinte o lecție. Astfel de acțiuni, să știți că au loc în fiecare seară și în fiecare noapte. În toată această perioadă am supravegheat îndeaproape locurile de joacă, zonele aglomerate, zonele frecventate noaptea de către tinerii, zonele mai puțin luminate, să zic așa, unde ei au posibilitatea să se desfășoare, și cred că am și reușit în mare parte să
diminuăm cumva acest fenomen. Poate acum se va diminua și pentru că a început școala și va fi și pentru că a început mai mult școala și ocupați. Pentru că s-a lăsat frigul și eu sper că astfel de incidente să nu se mai întâmple. Dar ce fac acolo de obicei? De obicei consumă băuturi alcoolice sau... Stau la discuții, consumă băuturi alcoolice, mănâncă semințe, chipsuri, energizante și așa mai departe. Până la orele dimineții. La orele dimineții și câteodată mai sunt și în apropiere de unele blocuri și cetățenii de acolo sunt deranjați de... Bineînțeles, pentru că oamenii zgomot. A doua zi se duc la serviciu, au diverse activități și au și probleme de sănătate și atunci când ai și o problemă de sănătate îți accentuează starea și nu poți să te odihnești. Pur și simplu, trebuie așa să, există un să respectă discomfort. Legea, că legea spune că până la ora 10, da? 22 trebuie să... Se acceptă sau... Să nu fim din topor, că și noi am fost copii și uneori am mai depășit, dar cred că nu s-a exagerat. E, în aceste cazuri și mai ales când este vorba de consum de băuturi alcoolice, discutăm și despre exagerări, discutăm și despre țipete, urlete, strigăte, înjurături da, și așa mai departe, de... la ore târzii din noapte, lucru care este inadmisibil și nepermis. Sunt și reclamații venite din partea cetățenilor? Sunt și reclamații, sunt reclamații care, pe care noi le avem în vedere în fiecare seară de la cetățenii municipiului Târgu Jiu. Sunt la diverse ore din zi sau din noapte, pentru că nu numai noaptea poate să creeze disconfort, disconfortul se poate crea și ziua. Faptul că își abandonează ambalajele de la dulciuri, de la băuturi, inclusiv sucuri și apă în plată sau minerală, este și acesta un disconfort. Sau dat... chiștoace de țigări, da, cafele da. Și așa mai departe. Da, până la urmă ține de educație, de bun simț, adică sunt niște lucruri care, ține, pe care nici... nu trebuie să le faci, adică nu te gândești că la tine acasă nu arunci chiștiocul pe jos, așa trebuie să privești sunt când ești în de stradă. De acord, dar credeți-mă că mulți dintre părinți nu știu că copiilor fumează, nu știu că copiilor consumă băuturi alcoolice, pentru că poate nici serviciul nu le permite să îi urmărească îndeaproape, poate că reușește să se ascundă atât de bine sau poate că nu prea există interes în acest sens. Și atunci ei se furișează prin scările blocurilor, pe după blocuri, după clădiri, construcții sau unde sunt construcții abandonate ca să poată să fumeze o țigare sau să consume o băutură alcoolică. Da, mai ales că acum a și început școala și știu că tot la fel pleacă, mai pleacă din, sau anumite zone în incinta unui din învățământ unde merg și, și fumează. Asta nu e ceva deosebit de grav, adică se întâmplă de să când știți lumea... Că am avut astfel de acțiuni în mai toate unitățile de învățământ arondate poliției locale și chiar am avut depistați elevi care fumează, bineînțeles că le-a fost adus acest aspect la conștiință directorilor și nu în ultimul rând părinților. Apoi ei sunt factorii de decizie în ceea ce îi privește pe acei copii și dacă le permis să fumeze sau nu în incinta unităților de învățământ, deși este interzis acest lucru. Am observat că ați găsit chiar și în zona centrală mulți, vorbind de adulți care consumau băuturi alcoolice, făceau scandal și da, lucruri există, de felul acesta. Se mai întâmplă și în zona centrală astfel de lucruri, destul de rar este adevărat, pentru că probabil prin prezență reușim să prevenim aceste aspecte. Trebuie să se știe dacă legea interzice consumul de băuturi alcoolice în spații publice. Da. Nu poți să spui, mi iau o bere și plec în parc să o consum. Nu. E interzis lucrul acesta. Există și posibilitatea ca persoana respectivă să nu știe, dar imediat ce i-a fost adus la cunoștință, a aruncat băutura la coș și și-a cerut scuze și a mers mai departe. Bineînțeles, dacă nu a făcut și alte fapte ca să deranjeze pe cei din jur.
În continuare, sunteți prezenți, că vorbeam și de asigurarea cumva a pazei obiectivelor din municipiul Târgu Jiu, prezenți în cele două parcuri în care se află operele lui Constantin Brâncuș, și au mai fost probleme cu cei care își parchează mașinile, că au fost câteva cazuri au fost chiar câteva lângă cazuri, opera lui Brâncuș. Nu cred că vor fi ultimele cazuri. Da, este doar o chestiune de câteva secunde, câteva momente ca să ajungă cu mașina pe Calea Eroilor în imediata apropiere a operelor. Eu sper să prevenim astfel de aspecte, deși este destul de greu, că în perioada de vară fluxul de turiști a fost destul de mare, ați văzut și dumneavoastră, și mai ales în perioada de weekend. Acum, colegii mei care supraveghează operele trebuie să fie atenți și la turiști, și la opere, și la intrarea în Parcul Central. Ori nu poți să ai o... Mai ales că există o hotărâre de Consiliu Local Există prin o hotărâre care de Consiliu Local, 172 pe 2017, prin care este interzis contactul cu operele. Au mai fost persoane care au atins operele? Au fost persoane care din greșeală, din neștiință, sau nu au citit indicațiile pe care sunt scrise la intrare în cele două parcuri, n-au ascultat indicațiile pe care le-au dat colegii mei din acea zonă și... Am luat-o ca o greșeală, am luat-o ca atare. Adică au scăpat fără nu amendă. Nu și în cazurile în care s-a făcut în mod voit. Da, eu am observat, am fost chiar martor la o scenă de-a dreptul, nu știu cum să-i spun, penibilă sau... Cred că penibilă, mai bine spus. A fost o acțiune acum câțiva ani, cred. O acțiune în Parcul Central cu muzică acolo și un cântăreț sau nu știu cum să-i spun, cântăreț, lăutar, mă rog, a găsit de cuvință să-și pună piciorul pe unul dintre scaunele de pe alea scaunului ca să se poată să se încheie la șireturi. Vă dați seama cât de... Adică... Este vorba de inconștiență, părerea mea. Adică în momentul în care intri acolo și ai puse pe toată alea respect, tot și mai ales felul că, de mai ales că era vorba de un cântăreț din acesta din Gorj. Adică cât de aprecie și să mergem lucrările pe acestea. Neștiința de care a dat dovadă sau... inconștiența pe care a avut-o atunci în momentul ăla, poate că nu și-a dat seama sau poate că din instinct a făcut lucrul ăsta, deși este greu de crezut că ai trei panouri de informare care ți-aduc la cunoștință prevederile legale și nu le observi sau le sfidezi, că până la urmă asta se întâmplă. În momentul în care nu ai citit și nu observi că sancțiunea este de la 500 la 2500 de lei, eu zic că totuși este destul de mult nu, și da, nu mai inconștient să fii să faci lucrurile astea. Da, da, nu vorba că atingi, vrei să faci o poză și te cumva stai cu mâna pe operă sau te rezem pe operă, da, sau stai cu fundul pe scaun. Hai, probabil că mai înțelegi lucrurile așa astea, că este au stat obișnuit și acasă și dumnealui să pună piciorul pe ceva atunci da, când se cheie. Da, tu când, adică pentru tine înseamnă că opera aceea o să știți că în situațiile astea s-a aplicat sancțiunea de fiecare dată, credeți. Au mai fost cazuri de turiști care s-au așezat pe scaun, la masa tăcerii, să facă fotografii? Au mai fost cazuri, oamenii au înțeles, au spus că n-au citit și au cerut scuze, dar fără să deterioreze operele, deci efectiv în momentul în care au vrut să se așeze pe un scaun, colegul meu l-a făcut atent și imediat s-a ridicat și i-a trimis să citească informările care sunt puse bine, în bancă. Așa, până la urmă, așa se obișnuia și e greu să te desprinzi de obișnuința aceasta, deci, mai ales că avem, înainte, cum am spus, exemplul înainte, președintelui care a venit să a pus ce să discute la masa lui înainte Brâncuș. De toate vreau să vă spun că posibilitatea de a atinge operele a existat întotdeauna. Da. Până la un anumit moment dat, când ele au început să fie deteriorate prin scrijelire, prin scriere, prin diverse metode și atunci trebuia să fie luată o măsură care să-i determine să nu mai facă aceste lucruri sau să-i facă mult mai atenți. Drept dovadă, hotărârea de Consiliu Local care stă în picioare și care unde sancțiunile sunt de la 500 până la 2500, limita maximă,
care, după părerea mea, sunt destul de mari. Sunt destul de mari și nu știu cine își permite să facă lucrul ăsta decât dacă nu citește ce scrie pe acele Da, panouri. au fost și cazurile acelea când anumiți vizitatori au scrijelit pe coloană că primul modul al coloanei e plin de tot felul de Da, însemne, de probabil înscrisuri. că ați văzut foarte bine cum și în diferite zone apar felul de înscrisuri cu graffiti, pentru că așa obișnuim noi să stricăm și să ne lăsăm amprenta pe acolo pe unde ne ducem. Este vorba de mai mulți tineri. Noi avem câteva piste pe care să mergem și cred că îi Unde vom au? depista în viu. Toată zona centrală, pe pereții din ganguri și pe pereții exteriori ai blocurilor. Da. Sunt însemne cu graffiti. Bine, că dacă întrebăm pe cei care, pe artiștii care au fost la festivalul acesta de artă stradală de la Târgu Jiu, ei, din punctul de vedere, ar încuraja manifestările acestea pentru Da, și eu sunt de acord, că dar tineri. nu în zonele acestea, nu pe garduri, nu pe locuințe, nu pe blocuri, nu în ganguri. Și făcute undeva unde au posibilitatea să facă lucrul ăsta, să le Să dăm se posibilitatea manifeste, să se da. manifeste undeva. Acum, Organizat. organizat, da. Acum nu oricine poate să ia un spray Ce ar să însemna să mâzgălească mâzgălim fiecare pe unde peste apucăm? tot, că Eu vreau să-mi. înțeleg spiritul lor artistic, dar să se manifeste acolo unde trebuie. Și v-am zis organizat pentru ca să nu existe probleme și oamenii să fie nemulțumiți. Referitor la opere, ar trebui să fie ocrotite printr-un geam, ar fi protejate, ne spune un telespectator. Bine, asta ține de Știți foarte bine primăria că Târgu Jiu. nu doar de primăria municipiului Târgu Jiu, aceste demersuri au fost făcute către Ministerul Culturii și ei sunt singurii care decid, iar decizia până acum, din punctul dumnealor de vedere, este de a fi în aer liber și protejate Da, cu pază. poate se referea telespectatorul la un Ar mic, fi să o idee spunem, foarte bună și din punctul meu de vedere. împrejmuite, așa cu un geam la o jumătate de metru sau ceva de genul Da, ca să acesta. fie mult mai greu contactul cu Da, ca ele. să cumva să existe o delimitare, că să Eu pui un știu cordon că nu ar fi de. În anii anteriori și tot în această hotărâre există o prevedere în care se spune că ele vor fi protejate cu stâlpișori și un jur care să Da, delimiteze știu când, da. operele. Atunci când e aglomerație mai mare, nu. Însă aceste lucruri trebuie să-l întrebați pe domnul Strâmbulescu, că dumnealui am înțeles că a făcut demersurile, nu știu dacă i-au și reușit sau dacă într-adevăr le-a făcut. Hai să vorbim puțin și despre construcțiile ilegale. Ce amenzi ați mai dat pe segmentul acesta? Pentru că vă ocupați și de lucrurile acestea, case construite fără autorizație, chiar a fost la Țânțăreni un exemplu de Da. felul acesta preluat și de presa națională, o vilă cu două etaje construită De pe fapt, conducta care alimentează cu apă acesta ar fi un exemplu de aici pe Craiova. neurmat pentru toți cei care construiesc cu autorizație, Păi de asta trebuie să avem indiferent grijă că în ce. construiesc un gard, o casă, un bloc sau cine știe ce altceva. Repercursiunile pot să fie destul de grave. Uite că omul are casa dărâmată pe jumătate pentru că a construit pe o conductă magistrală de Și a apă trebuit care să alimentează intervine, că municipiul dacă Craiova. nu, toată casa Da, era sunt lucrări unde inondată. se intervine în regim de urgență și nu contează ce obiectiv există pe el atâta timp cât a fost construit fără Da, autorizație. da. În Târgu Jiu ați mai descoperit construcții ilegale? Mai sunt, se mai construiește fără autorizație, însă să știți că se aplică sancțiuni zilnic în majoritatea cazurilor pe care noi le depistăm, de care suntem sesizați de către cetățeni și pe care colegii mei le observă încă din prima fază de construire. Da. Haideți să mai le spuneți telespectatorilor numărul de telefon la care pot să apeleze pentru toate Numărul de telefon la care pot problemele să pe care apeleze le-au. și eu, vă spun că se apelează cu încredere și destul de des este apelat 24 din 24 de ore de cetățeni, este 0253-225434. Da. Poate să-l caute și pe site-ul instituției, da? Există Sau și pe pe pagina site-ul de Facebook, aveți și instituției Facebook, și pe Poliția pagina de Locală Facebook a Târgu Jiu. poliției locale. Da.
Și ziua când suntem de serviciu ne pot apela și pe noi cu încredere și pe mine și pe colegii mei. Ne oprim aici. Mulțumesc pentru participare. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Doamne și domnule, ne revedem mâine seara de la ora 21. Să aveți o seară plăcută în continuare.